Eu am ajuns la Pas cu Pas în 2007, prin cumnata mea, Crina. Am auzit că este nevoie de cineva să ajute la ieșirile cu copiii la strand. Și m-am prezentat și eu la strand și Dina mi-a adus o trupă de copii și mi-a lăsat-o să mă ocup de ei la strand. Deci, printr-o întâmplare, n-am știut în ce mă bag și ce mă așteaptă. Nu era visul meu să lucrez cu copii. N-am crezut că pot să lucrez cu copii sau că mi s-ar potrivi. Dar a fost dragoste la prima vedere. Cred că am avut o copilărie, crescând la oraș, foarte frumoasă. Cred că am avut foarte mulți prieteni apropiați de vârsta mea și prieteniile contau foarte mult pe vremea aia. Dezvoltam foarte multe relații cu prieteni, fiecare avea ceva frumos sau mai puțin frumos și învățam unii de la alții. Vacanțele de vară în special le petreceam undeva la țară și aveam foarte multe evenimente, unele plăcute, altele neplăcute. Vecinii de acolo, de la Mătușa, unde mergeam noi, câteodată erau speriați că vine băiatul de la oraș și face anumite lucruri. Dar pe de altă parte erau lucruri foarte diferite de ceea ce trăiam eu la oraș și îmi plăcea foarte mult asta. Nu mi-amintesc ce vreau când eram mică, dar când am crescut vreau să mă fac profesoară de fizică. Profesoară și doctoriță. Adică tot timpul am fost surprinsă de cariera mea, de modul în care s-au mișcat lucrurile și de unde am ajuns. Nu ăsta a fost planul inițial, chiar deloc, dar pot să spun că nu-mi pare rău. Chiar mă bucur unde am ajuns. Am încercat să plec și nu mi-a ieșit. Cred că am o chemare specială pentru lucrul ăsta și cred că îmi dă foarte mare satisfacție și împlinire să văd nu doar copiii atinși și găsindu-și drumul în viață, pentru că despre asta e vorba la Fundația Pas cu Pas, ca fiecare copil să-și găsească un loc în comunitate, un loc special într-o comunitate și drumul în viață. Dar și pentru că mi se pare că ei au de oferit extrem de mult și pentru noi ceilalți din diverse medii pot să fie un catalizator spre schimbare, creștere și o implicare care duce la roade în viața personală. Ce mă mișcă mai mult e că oarecum sinceritatea lor, deci simt că au o sinceritate aparte. Se simte și durerea, da, când vorbesc despre situația lor. Acum cred că îi văd ca pe copii ai nimănui. Știu că sună poate dur lucrul ăsta, dar comunitatea și conexiunea mi se pare cea mai mare binecuvântare în viață. Și când cineva nu știe nu doar numele, dar poate talentele, nu-ți cunoaște chemarea și nu te trage într-o direcție pentru că ești special, mi se pare o lipsă și o suferință care poate nu se vede. Având o copilărie, zic eu, bună, frumoasă, mă gândesc la cei care poate nu au așa o legătură, să aibă prietenii mai frumoase, mai bune, mai trainice. N-au avut pe cineva cu care să vorbească, să înțeleagă, să fie aproape de ei, un grup sau părinți care să investească în viața lor. Și cred că gândul ăsta de a avea pe cineva, a face un prieten, pe cineva de încredere, pe cineva de nădejde, contează foarte mult și sunt
conștient și îmi place să fac lucrul ăsta, să investesc poate în viața celor care vin și nu au pe nimeni. Cred că ajută foarte mult și că sunt foarte junioră și tânără și sunt dinamică. Și atunci, în primul rând, mie îmi place foarte mult să lucrez cu copii și să intru în rolul lor, să mă duc la mintea lor, la nivelul lor și atunci cred că dinamica mea poate să ajute. Plus că conduc și îmi place și foarte mult asta. Am început ca și coordonator de programe, tabere, excursii, ieșiri cu copii, vizite la centrele de plasament și încet am migrat spre ceea ce fac acum. Coordonez mai din umbră ceea ce se întâmplă, încercând să mergem în direcția de a deschide o ușă cât mai largă ca tot mai mulți oameni să se poată implica aici, să poată să slujească copiii, să poată să vină să aibă activități cu ei, atât oameni din biserici, cât și firme, școli, oricine dorește. Mă bucur foarte mult să fiu în lucrarea asta. Asta e adevărul. Mă bucur foarte mult. Când mă duc acasă, clar mă simt privilegiată să pot să fiu cu copiii mei. Nu am fost niciodată persoana care să condamne părinții care au ajuns în situația de a fi fără copiii lor. Mă simt privilegiată că mă duc acasă și mă pot ocupa de copiii mei. Am o situație bună și nu a trebuit să trec prin lucruri din astea dificile. Și în același timp, faptul că am copiii mei și eram la fundație înainte să am primul meu copil, a fost o binecuvântare și un dar și este și acum, pentru că copiii mei pot crește făcând parte din lucrarea asta, se pot împrieteni cu copiii cu care lucrăm și invers și mi se pare un dar pentru mine și pentru copiii mei. Copiii cu care lucrăm sunt o binecuvântare pentru toată familia, nu numai pentru mine. Mă ajută foarte mult să cresc pe plan spiritual, în primul rând, pentru că observ cât de mult ajută și cât de mult Dumnezeu poate să implanteze în inima unui copil simplu fapt că îl ajut și că îi dă importanță. Și când văd copiii care din lucruri atât de simple și de minuscule pentru noi se bucură și le rămân atât de mult întipărite în minte, face ca să te gândești că nu trebuie un lucru mare ca să te simți diferit și ca să ai ceva special și să crești. Un lucru foarte minuscul te poate crește spiritual. Și cred că sunt aici din ambele motive. Și pentru că îmi pasă foarte mult de copii din sistem, dar și pentru că eu consider că noi toți avem nevoie de astfel de momente în care ne întâlnim cu nevoile altora și devenim mai mult